Salut, Simona! Bună, Cătălin! Mulțumesc frumos că ai acceptat invitația. Unde ești? La București sau la Constanța? București, acasă. Păi stai așa, care e acasă? Constanța e acasă sau București e acasă? Constanța e orașul de suflet unde stau părinții și fratele, dar București e acasă, pot să spun, pentru că am mai mult de 10 ani de când stau aici și un colțișor din inima mea este București. Dom'le, de ce nu stai cu ai tăi, cu familie, cu toată lumea, cu cum vă place vouă de altfel, în familie, mulți, așa, de ce nu stai la Constanța? Nu mai stăm mulți acum pentru că din cauza acestui virus toată lumea trebuie să stea acasă și pe 9 martie când am plecat de la Constanța le-am spus alor mei că trebuie să se izoleze, să nu mai primească pe nimeni acasă și nici ei să meargă. Și de pe 9 martie, de când am plecat eu de la Constanța, nimeni n-a mai intrat în casa părinților mei. Și nici ei nu prea au ieșit. Nu prea au ieșit, adică n-au ieșit aproape deloc. Doar urgențe pentru tatăl meu la treabă. Și nu e indicat să stăm împreună în perioada aceasta, de aceea eu m-am autoizolat complet și am grijă și de mine și de părinți, pentru că nu e ok să stăm cât se foarte multe persoane împreună, dar câteodată mă mai duc și eu să-i văd că mă-i adoră. Simona, hai să o luăm cumva metodic în treaba asta. Ce zici, domne, despre ce se întâmplă pe toată planeta asta acum? Că e ceva cu totul fără precedent. Adică, ție cum ți se pare? Cum te gândești? La ce te gândești? Nu am putut să-mi imaginez așa ceva niciodată. Nici, nu știu, prin cel mai greu vis pe care l-aș fi avut, să mă fi gândit vreodată că se poate întâmpla să se oprească globul, efectiv, într-un așa mod. Pentru mine este un șoc, să recunosc, pentru că sunt destul de tânără și nu am prins prea multe greutăți, nici din trecut, dar așa ceva este de domeniul fantasticului, să fie toată lumea închisă în casă, pentru mine e ceva wow. Și faptul că nu se mai călătorește, toate cursele de avioane, deci totul e închis. Este ceva incredibil. Dar, ca să putem să evităm ceva grav, ca să spun așa, pe partea de sănătate, este poate cea mai bună interdicție pe care trebuie să o facem, să reacționăm în modul corect. Simona, te întreb... Încercând să mă uit în ochii tăi, așa, în felul care se poate să mă uit în ochii tăi. Te temi? Am avut perioade la început în care teama a fost destul de mare, dar m-am analizat, am citit foarte mult și mi-am dat seama că dacă te protejezi, totul o să fie ok. Mă tem doar de cei care au probleme de sănătate, care sunt direct afectați. Mă tem de acest virus, pentru că sunt convinsă că există și chiar dacă suntem sănătoși și avem imunitate mare, putem să facem față acestui virus, dar totodată o să ne lase o afecțiune foarte mare la plămâni. Și de aceea am hotărât să am grijă maximă de mine. Te rog să descrii cum arată izolarea ta, fizic. Cum arată izolarea ta? Bun, ai hotărât că te izolezi. Descrie cum te-ai izolat. Păi în apartamentul meu de la București, petrec aici timpul, dorm destul de mult, ceea ce n-am putut să fac în trecut așa de bine, pentru că mereu aveam program. Acum trăiesc o perioadă... Te invidiez maxim. Cât dormi? Păi recunosc că mă culc puțin mai târziu, pe la 11-12 noaptea, ceea ce e târziu pentru mine, dar dorm până pe la 10-10 jumate. Eu în trecut, când aveam program, nu dormeam mai mult de 8:30-9, dar nu că nu aș fi putut. Mental, știind că am program, mă trezeam fără alarmă, fără nimic. Dar acum pot să dorm relaxată pentru că știu că programul mi-l fac eu așa cum simt. Mănânc târziu, mănânc pe la 11, un mic dejun întârziat și după aceea ies prin complex, în aer liber. Merg să alerg pentru că este meseria mea și trebuie să mă mențin fit, să mă mențin în formă. Și după aceea fac exercițiile pentru corp, abdomene, spate, picioare, tot ce pot în casă. Mi-am luat echipament și aici îmi petrec antrenamentul. O să te întreb și despre asta un pic mai detaliat, dar vă să zic că te trezești,
alergi, tu nefiind o împătimită a alergatului, nu îți place ție de să te prăbușești alergatul ăsta, dar trebuie să-l faci. Da. După care faci mișcare în casă. Cât alergi și descrie mai exact ce fel de mișcare faci în casă. Alerg în jur de 25-30 de minute. O să iau progresiv, vreau să ajung până la o oră după perioada aceasta. Eu nu alerg atât de mult de obicei, așa cum ai spus, dar este singurul mod în care aș putea să rămân cu pregătirea fizică sus. Da. Și trebuie să fac o excepție. Iar în casă fac flotări, abdomene, exerciții de spate pe care le fac de mulți ani, pentru că eu am probleme de coloană, hernii de disc, genoflexiuni, fandări, ceea ce făceam când eram copil. Când am început să fac tenis și sport, exercițiile astea le făceam atunci. Și acum a venit timpul să le facem din nou. A, deci ăsta e un program de întreținere pe care l-ai făcut de la foarte bun început. Eu credeam că cine știe ce complex de exerciții faci, ce... A, nu, simplu. Am păstrat totul simplu. Bine, în casă nici nu ai putea să faci altceva, pentru că nu ai aparatură, nu ai mai nimic. O bicicletă, în caz că ai, și doar la saltea. Salteaua pe care putem să facem exercițiile de jos, de pe podea. Bun, te-ai trezit, ai mâncat, ai alergat, ai făcut sport. Și în rest, ce faci? Mănânc din nou prânzul și după aceea mai citesc și mă uit la filme, mai citesc, cum am spus, și cam atât. Mă interesează acum să descrii psihologic cum e izolarea. La ce-ți fuge gândul? La ce-ți fug gândurile? Descrie ce e în mintea ta în condițiile astea de izolare. Pentru că totuși au trecut niște zile, a trecut deja o perioadă și nicio zi nu seamănă cu alta. Gândurile se modifică. Spune-mi, cum ești cu mintea în perioada asta? La ce te gândești? La început mi-a fost un pic mai greu. Acum, cu cât au trecut zilele și citind mai mult, documentându-mă mai mult, am progresat din punct de vedere mental. Adică nu mă mai sperie totul chiar atât de tare. Am început să înțeleg ceea ce se întâmplă și am început să accept din ce în ce mai mult că acesta este modul în care trebuie să trăim perioada asta ca să ajutăm cu totul. Incertitudinea pe mine mă omoară, ca să spun așa. E cel mai greu sentiment pe care poți să-l ai ca om, din punctul meu de vedere. Și faptul că habar nu avem, efectiv, ce va fi în viitorul apropiat, cât va ține acest virus, cât o să stăm în casă, mă consumă mental. Dar văzând că toată lumea face același lucru, parcă e un pic mai ușor. Că nu pot să spun că eu trebuie să stau în casă și restul lumii iese prin oraș și sunt liber să facă mai multe chestii. Nu, toată lumea face același lucru și este mai ușor de suportat. Faptul că nu se mai țin turnee, faptul că trebuie să stăm acasă, să nu mai călătorim, e pur și simplu o schimbare majoră pentru noi, tenismenii, pentru mine, de fapt, pentru că eu am călătorit săptămână de săptămână în toate părțile globului și acum, deodată, a trebuit să rămân acasă într-un singur loc. Eu fiind de 6-7 ani în top și jucând săptămână de săptămână, neavând o pauză mai mare de 3 săptămâni, pot să spun că eram obosită mental înainte de toată treaba aceasta. Și îmi doream, recunosc că îmi doream să-mi iau o pauză, dar nu reușeam să mă conving pe mine că trebuie să renunț la niște turnee. Iar perioada asta a venit pur și simplu într-un mod de a spune mănușă pentru psihicul meu și pentru sufletul meu, pentru că îmi doream să văd și eu cum e viața altfel, cum e viața să stai acasă, zi de zi, să te trezești, să ai un anumit program, dar un program care nu este un program, de fapt, bine stabilit. Să faci cam ce-ți place ție. Și recunosc că îmi place. Îmi place să fiu acasă. Da. Deci... Plăcându-ți așa de tare, te gândești că s-ar putea să existe riscul să părăsești greu viața asta cumva normală și să treci iar la viața de dita mai sportivul, de performanță? Un risc mic există, dar sunt super motivată să reiau,
pentru că după pauza aceasta sunt sigură că o să fiu mult mai odihnită mental și dorința mea va crește din ce în ce mai mult și faptul că mă simt bine fizic mă ajută să am încredere că o să fiu capabilă să merg în continuare încă o perioadă. Nu știu cât. Dă-le acum, o să te rog frumos, în momentul ăsta, să nu uităm, fă-le o recomandare, dă-le un sfat mai degrabă celor care se simt foarte apăsați de izolare, pentru că sunt oameni care sunt speriați, alarmați de izolare. Sunt oameni care sunt mai mult decât apăsați de izolare. Ce le-ai spune? Ce i-ai sfătui? Sunt foarte multe moduri de a gândi. Depinde de situația fiecăruia. E greu să mă pun în pielea unor persoane care se simt foarte apăsați. Și vârsta, și, acum pot să spun direct, și financiar, pentru că vine o criză economică enormă și o să fie foarte greu pentru multă lume. Cel mai important lucru, cred că, este să ne păstrăm calmul și să încercăm să acceptăm ceea ce ni se întâmplă. Nu ni se întâmplă doar nouă, se întâmplă globului. Deci este o chestie pe care nu o putem controla. Doar să o controlăm într-un sens bun, să nu ieșim din casă ca să treacă toată perioada asta mai repede și să putem să mergem la treabă mai repede. Greu să dau un sfat, pentru că fiecare are gândurile lui și nu știi ce greutăți are fiecare. E foarte adevărat. Uite, gândește-te la un pianist, gândește-te la un actor, gândește-te la tine însăți, la un sportiv de mare performanță. Poți să stai acasă, să faci digitație, zile în șir și luni în șir. Poți să stai acasă să înveți un rol să-l știi perfect. Poți să stai acasă să faci mișcare, să stai foarte bine cu condiția fizică, dar lipsește starea aia de arenă, starea aia cu lumea care se uită la tine și să fii față în față cu un, hai să nu-i spun adversar, că nu e un adversar, e un competitor. Da? Faptul că se întinde atât de mult o perioadă de timp în care nimeni nu mișcă real în arenă, își pune o formă de efect asupra ta și asupra celorlalți? Cu siguranță vom ieși altfel din toată perioada aceasta. Va fi un impact emoțional destul de mare, din punctul meu de vedere. Psihic o să ne... Acum nu știu dacă o să ne ajute sau o să fim afectați într-un sens negativ. Eu am încercat să analizez perioada aceasta în care am stat în casă și am senzația că o să învăț să prețuiesc lucrurile mai mici, lucrurile sufletești mult mai mult decât le apreciam înainte de această criză. Înainte, dacă ne uităm și dacă ne gândim foarte bine, toată lumea spunea că nu mai avem timp să facem anumite lucruri. Exact. Și asta, acum, în perioada asta, ne dăm seama că totuși avem atâta timp, dar trebuie să ne organizăm și să avem priorități. De aceea, cred că nu e un lucru atât de rău că globul și-a luat o pauză, pământul și-a luat o pauză și se curăță de tot și ne face și pe noi să apreciem alte lucruri decât apreciam înainte. Probabil s-a apreciat prea mult materialul până în ziua de astăzi și de aceea unii oameni chiar sunt afectați. Există un impact foarte mare asupra mentalului. E foarte adevărat. Ai început anul cu o semifinală importantă, ai făcut niște schimbări în echipa ta, toată lumea, hai să las la o parte toată lumea, îți spun din punctul meu de vedere, urmărindu-te de atâta vreme, mai vorbind din când în când, eu unul te-am simțit anul ăsta, la începutul anului, ca sub o formă foarte mare de presiune. Poate că mie unuia mi s-a părut că e cea mai mare formă de presiune de până acum. Pentru că se cere de la tine mai mult decât s-a cerut până acum. Deci până acum s-a cerut enorm, adică să confirmi, să câștigi niște turnee importante, ai făcut lucrul ăsta, iar acum se cere și mai mult. E, presiunea asta, schimbare de echipă, revenirea lui Darren Cahill în echipă și startul pe care l-ai avut în anul ăsta, eu așa le-am văzut, ca un start sub o formă foarte, foarte mare de presiune. Pe de altă parte, nu sunt eu Mafalda, dar multă lume se aștepta, de fapt, să fie un an foarte bun, să fie un an în care tragi tare pentru rezultate.
brusc treaba asta s-a întrerupt. Ia zi cum e. Da, într-adevăr, a fost o schimbare destul de mare în echipa mea și eu ca persoană am făcut anumite schimbări înainte să înceapă anul. M-am antrenat în decembrie la Dubai. Pentru prima dată în viața mea am plecat să mă antrenez, să fac sezonul de iarnă în altă parte și nu acasă. Și a fost o schimbare destul de mare, dar m-a ajutat tare mult. Eu când m-am dus în Dubai și când s-a întors Darren, de fapt, și ne-am întâlnit toți cu Artie în echipă, ne-am întâlnit și am vorbit exact ce-mi doresc. Ei aveau un pic dubii. Nu, chestia a fost că toată lumea se gândea la retragerea mea. Probabil eu am spus că sunt aproape de sfârșitul carierei, că îmi doresc o familie, că îmi doresc copii, dar nu am spus că vreau să mă retrag. Și ce le-ai spus exact? Zim ce le-ai spus când s-au adunat? Când a fost toată echipa? Tu ce le-ai spus? Eu le-am spus că îmi doresc să mai câștig Grand Slam-uri. Și atunci ei s-au uitat la mine și au spus atunci o să muncim. Și eu zic, da, sunt all in să muncim și sunt implicată total să progresez, pentru că știu că mai am multe de progresat și sunt dispusă să muncesc în continuare chiar și mai mult decât am muncit până acum. Și am făcut acest lucru. Bineînțeles, a fost oarecare presiune pentru că Darren a lipsit un an. Eu îmi doream să-i arăt că totuși n-am stat pe loc în anul acela. Artie a venit în echipă și când ai ceva nou, o voce nouă, parcă ai și o energie în plus, un boost de energie. Și a fost, nu știu, începutul de an pentru mine a fost extraordinar, cu o semifinală la Australian Open și aproape să câștig meciul acela, un titlu câștigat la Dubai, deși eram accidentată. Exact. A fost un start foarte, foarte bun. Eu oricum în America n-aș fi jucat anul acesta pentru că am avut ruptură la fascia plantară și era foarte greu să mă recuperez ca să pot să fiu capabilă să joc la un nivel atât de înalt. Dar venind această oprire, eu cred că mental ne-a dezechilibrat un pic pe toți jucătorii de tenis. Dar cred că cei care au deja o perioadă lungă în top, zic și un mic mulțumesc pentru această perioadă. Simona, nu stai rău cu banii, ai făcut Dita mai performanța, ai câștigat două Dita mai trofeele. Te-am mai întrebat lucrul ăsta. De fapt, ce mai vrei? De ce le-ai spus colegilor de echipă, eu mai vreau Grand Slam-uri? Adică, ce e înăuntru care te împinge spre chestia asta? Pentru că de demonstrat, ai demonstrat. Nu vreau să demonstrez nimic nimănui și nici în trecut n-am vrut această treabă. Am vrut să-mi demonstrez mie personal că sunt capabilă, chiar dacă am pierdut 3 finale de Grand Slam, să câștig aceste turnee și să fiu și numărul 1. Și eu consider că toată munca pe care am făcut-o în timp de 20 de ani acum și-a dat roade sau ceva de genul. Și în momentul acesta, simt că mai pot și ar fi păcat după atâta perioadă de muncă, să dau cu piciorul, între ghilimelele de rigoare, să dau cu piciorul și să mă opresc. De ce? Ce fac dacă mă opresc? Ok, am situație financiară, am împlinire sufletească profesională, dar nu, tenisul nu înseamnă doar turnee pentru mine. Tenisul înseamnă pasiunea mea pentru acest sport și plăcerea pe care o am atunci când câștig un meci. Și am nevoie de acea adrenalină. Am văzut câteva interviuri, chiar acum înainte să ne întâlnim, să vorbim, am văzut mai multe interviuri din mai multe etape ale tale, ca să zic așa. Am văzut interviuri în care ești veselă, am văzut interviuri în care ești mai nervoasă, am văzut interviuri în care pe fruntea ta scrie lasă-mă mă nene cu texte de astea. Am văzut foarte cam expresivă de fel. Da. Cam tot din categoria asta. Ai spus destul de des perfecțiunea nu există. În câteva ocazii ai spus perfecțiunea nu există. Uneori ai spus-o cu regretul că te gândești la faptul că nu există perfecțiune, alteori ai spus-o ușor nervoasă. În Australia ai spus destul de nervoasă perfecțiunea nu există, hai să mergem mai departe să vă... Tu ești credincioasă. Ai tăi sunt credincioși. Dumnezeu e perfect, Simona? Oh, ce întrebare.
Eu cred că Dumnezeu este puternic. Nu știu dacă este perfect, dar este puternic. Și acum, dacă mergem un pic mai încolo cu discuția, dacă ești puternic, poți să ajungi aproape de perfecțiune. Adică poți să treci foarte multe obstacole. Dar perfecțiunea fiecare o înțelege... Tu cum o înțelegi? Păi e clar că te preocupă treaba asta. Ai formulat-o de mult prea multe ori. Ce e aia perfecțiune pentru tine? Eu mereu am vrut să fac totul perfect. Chiar dacă sunt conștientă și realizez că nu există perfecțiunea, pentru că fiecare om are limitele lui și perfectul ar însemna un mod pentru fiecare, nu pentru toată lumea la fel, eu tot timpul mi-am dorit să fiu perfectă. De aceea mă și enervez, de aceea am frustrările mele pe teren, de aceea sunt critică cu mine, pentru că în mintea mea am senzația că trebuie să fac tot timpul mai bine decât am făcut. Dacă să dau un exemplu, dacă am 10 lovituri de dat într-un colț și dau 9 perfecte și una o dau lângă, tot sunt nemulțumită. Și atunci intervin antrenorii și îmi spun, dar ai dat perfect, nu te mai gândi negativ pentru că nu te ajută. Dar în interiorul meu asta se întâmplă. Nu știu de ce, am discutat-o cu psihologi, am discutat-o cu multe persoane și mi-au spus doar pentru că îmi doresc tot timpul mai mult decât fac. Nu știu dacă e bine sau rău. Asta pune o presiune foarte mare pe tine și o presiune pe care tu o resimți în mai multe feluri. Da, și în viața de zi cu zi și în teren. Simona, mulțumesc frumos că ai acceptat invitația asta. Habar n-avem cât o să se întindă perioada asta în care stăm închiși în case. O să te rog frumos, uitându-te în camera laptopului, să le transmiți un mesaj în momentul ăsta, acum, în momentul ăsta în care suntem noi, tuturor celor care te susțin, te admiră, sunt alături de tine, lumea aia care se trezește la 3-4 dimineața să te vadă la televizor, să te vadă jucând. E o ocazie bună să transmiți un mesaj. E un moment greu pe care îl traversăm cu toții, greu. Te rog frumos, adresează-le celor care te susțin un mesaj. O să încerc să spun exact ce simt. Vreau să le transmit în primul rând mulțumiri că au fost atâta timp alături de mine și s-au trezit foarte des la meciurile mele și să mă susțină. Am simțit energia lor tot timpul. Mi-e dor de acele momente și mie și sunt sigură că și acestor oameni le dor de energia sportului. E o perioadă dificilă pentru toată lumea și pentru mine și pentru toți, indiferent de situația în care te afli. Ar trebui să fim pozitivi, să credem cu toată ființa noastră că se va termina cu bine toată această criză și că în curând o să avem posibilitatea să ne îmbrățișăm, să ieșim, să dăm mâna unul cu altul, să ieșim în parc, să ne plimbăm. Pentru mine acesta este obiectivul principal, să pot să ies din casă și să ne întâlnim cu prietenii în parc, la o plimbare sau la o înghețată. Dacă ne gândim foarte mult pe pozitiv la acest lucru, cred că putem și noi să schimbăm un pic energia globului și cu siguranță o să fie bine pentru toată lumea. Să stăm în casă, bineînțeles, să nu uităm să zâmbim și să ne prețuim cât se poate de mult, pentru că această perioadă o să ne învețe să ne iubim foarte mult noi pe noi. Simona, mulțumesc foarte mult. Ce să mai zic după așa ceva? Foarte frumos. Foarte frumos mesaj. Mulțumesc. Țin pumnii, să auzim de bine și să ne vedem sănătoși. Doamne ajută. Toate cele bune și ție.